Te aud, Neghiță. Pe drum spre stânga Lupului, de-aia cred că e o zonă unde nu avem acoperire. Povestea continuă, o nouă zi, o nouă aventură! Lasă-mi lună stelele să asculte dorurile, că știi că ce-i frumos e timp și timpul ia tot. Lasă-mi soare umbrele să-mi văd păcatele, că știi că ce-i frumos ia timp și timpul ia tot. Du-te, omule, și tu nu vezi că ți-e timp acum. Du-te, omule, pe deal să te faci copil hoina. Du-te, omule, și tu nu vezi că ți-e timp acum. Du-te, omule, pe deal să te faci copil hoina. Vă salut! Doamne ajută, mai bine Ce faceți, domnule? într-o-meție cu... Doar tradițional. Înțelegeți, doamne? Emil, așa o... Plăcinte cu scrobul, să schimbăm Produsele alea bio. Vă salut! Tot respectul, pare bine. Ce faci, domnule? O pizza, ceva? Plăcinte mă îmbrălănești. Am văzut aceva acolo. Stai ca doamna o rețetă, am zis că încercăm cu capră. Lasă-mi amintirile să mai bat cărările, Via Transilvanica. că știi că ce-i frumos ia timp și timpul ia tot. Veni din pântecele lumii, uite-mă, Doamne, cum arunc un singur pas, mă-ntorc la izvor, când ceasul da ce zbor. Și tu nu vezi tot ce viu acum. Du-te, omule, pe deal să te faci copil hoina. Du-te, omule, și tu nu vezi că ți-e timp acum. Du-te, omule, pe deal Hai, pitbulle! să te faci copil hoina. Ce faci? Ai obosit? Nu, dar de aici văd lucrurile mai bine, de jos în sus se văd mai bine decât de sus în jos. Schimba perspectiva. De când nu mai sunt haiduc și lelele în codru plâng, pe jumătate se frâng. Paparații! Mea când m-a făcut, a plouat și-a bătut vânt, mama când m-a legănat, din
Largatul largaților, haidu cu haiducilor, păunașul codrilor, porcăciulă de Astrahan, cojocel de miel bârsan, să mai capăt câte un ban și câte un pui de câran. Porcăciulă de Astrahan, cojocel de miel bârsan, să mai capăt câte un ban și câte un pui de cârlan. La vară iar mă duc, când mă duc de sărăcie sau de mare avuție, de iule cu foaia lată, ce vine prinde-ai odată, odată la vremea mea, când potera mă gonea. Potera lui Caragea ascundea la foaia ta, sub foaia ta m-ascundea, de grea poteră scăpam. Porcăciulă de Astrahan, cojocel de miel bârsan, să mai capăt câte un ban și câte un pui de cârlan. Porcăciulă de Astrahan, cojocel de miel bârsan, să mai capăt câte un ban și câte un pui de cârlan. De județ, ce tot mă ții la arest, pentru-un pui de mânzuleț, că nu l-am vândut la preț. Dăm drumul până la Nămiaz și am să-ți aduc murgul treaz. Dăm drumul până la Chindie aduc o hergherie, ți-aduc mama cailor și tata cârlanilor. Hai, maestre! Porcăciulă de Astrahan, cojocel de miel bârsan, să mai capăt câte un ban și câte un pui de cârlan. Porcăciulă de Astrahan, cojocel de miel bârsan, să mai capăt câte un ban și câte un pui de cârlan. Cum e? 100 de metri garduri. Să modificați și direcția.
și nu știi. Aveți chelie. Hai noroc! Ce faceți? Cum sunteți? Haideți la pozat! Hai că ne facem pozat. Steaguri mai aveți? Bine! De show, așa. Așteaptă aplauze. Uite.
corbul stâng și corbul drept. Ai și corbul lângă mine. Te rog. Da, Neaghiță. Pe drum spre stânca lupului, de-aia cred că e o zonă unde nu avem acoperire. Vreau să plecăm, Aldo, Florin, în cameră. Bine, Florin, ne mai auzim. Hai să-ți dau o bombonică și să taci din gură. Ia să-i mâncat al altă țară. Bă, de asta dădeam eu în iarnă la copii să schieze, să-i motivez la schi. Mamă, mulțumesc, de asta îmi dă și Alin la bazin. Astea sunt bomboane pentru toamnă. Uite cum, o crezut că ne poate cumpăra cu o bomboană. Cumpărat cu o bomboană, nu că Sincer, poate, ne-o cumpărat aproape. sigur. La noi în bătătură. Bine ați venit la noi în bătătură. Cai peste tot, erau faci, câini. Ziua bună! Bună ziua! Bună ziua, bună ziua! Bine v-am găsit! Săruna! Vorba de brânzeturi m-ați pierdut. Asta-i cap. La brânzeturi m-ați pierdut. Și asta-i de de oaie. Na! De la piec, toată lumea să ia câte o bucată se guste, nu?
N-ai nevoie de foarte mult ca să fii fericit. E de ajuns o mână de prieten în a sfinți. N-ai nevoie de foarte mult ca să fii fericit. E de ajuns un cântec de ajuns și puțin infinit. Chiar dacă lumea e un pic anormală, chiar dacă anii sunt grei, sau cine știe ce războinică ială nu mai suportă chei. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns o mână de prieteni în a sfinți. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns un cântec de ajuns și puțin infinit. Atâta ispite strălucitoare, atâta planuri, atâta chin. Iar ai uitat că lumea e făcută din foarte puțin. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns o mână de prieteni în a sfinți. N-ai nevoie de foarte multe ca să fii fericit. E de ajuns un cântec de ajuns și puțin infinit.